Din partea lui Vasco din Constanța pentru mama lui, pentru Elena, care face 67 de ani, să-i trăiască, să fie sănătoasă. Două vorbe special care spune așa. Am o mamă pentru care aș ieși în drumul mare să mă bat cu fiecare. Am o mamă pentru care aș ieși în drumul mare să mă bat cu fiecare. La cine mă duc mereu atunci când dau de greu, niciun miliard de lei nu face cât vorba ei. Un mare foc mă doboară, știam că e bolnăvioară, Dumnezeu m-a ascultat, eu la el cât m-am rugat. Eu la el cât m-am rugat, au și cu bine, au, Doamne, și cu bine a scăpat, vai, și cu bine a scăpat, vai. Te trăi tu mângă Tavel, tu mângă Bahtali.